Bună, sunt eu, vecina ta. Și da, știu că această tunică este necălcată, dar ce să faci, nu sunt șef la vreun restaurant. Sunt vecina ta, da? Fac ce vreau la mine acasă. Îmi da 10 lei pe ea. Foarte mândră. Bineînțeles că e cu vreo 2 mări mai mare, dar nu contează. Și face treaba. Astăzi o să fac un tort. Black Forest. Este un tort care combină mai multe gusturi și texturi. Le aduce așa împreună și eu zic că o să iasă ceva foarte bun. Adică știu că o să iasă ceva foarte bun pentru că l-am mai făcut. O să fie cum trebuie. Cele mai mari emoții, bineînțeles că eu le am la aspectul final, la ornat. La gust n-am emoții, știu că o să fie top. La ornat însă n-am reușit, n-am apucat să-mi iau tăvi din acelea dintr-o singură bucată, dar o să reușesc. Trebuie să coc 3 blaturi, asta e provocarea, și să le nivelez astfel încât să pot să ornez cum trebuie tortul. Crema și partea de dulceață de vișine, surprinzător, iar folosesc vișine, alea sunt părțile cele mai ușoare. Îl lăvrăgesc cam mult și eu trebuie să termin tortul ăsta astăzi. V-am scutit de niște minute bune și am aici 4 ouă mai mici cu 250 de grame de zahăr. O să vă las linkul către rețetă. O să mixez ouăle și zahărul până o să se albească puțin compoziția. Asta înseamnă că se topește zahărul cât de cât. Nu o să se topească complet, asta e clar, dar în mare parte o să se topească. Apoi adaug lana și niște ulei, ca să-l scot. Ulei de floarea soarelui. Din nou, nu este un tort sănătos, este un tort gustos. E o diferență. Și mai am ingrediente uscate, făină, cacao, bicarbonat și praf de copt. Se amestecă toate astea și apoi o să trească să le împart în 3. Aia e provocarea cea mai mare când o să coc blaturile. Și da, ce să zic. Revin când încep să coc primul blat. Și cam așa arată aproape rezultatul final. Din nou, foarte ciocolatos. Și mai trebuie să adaug 100 de ml de cafea fierbinte, cafea simplă. Și acum toată chestia asta o să trească să o împart în 3 și să o coc în această tăviță. Și o să încerc un truc cu hârtia de copt, o să vă arăt imediat. Asta e cam una dintre cele mai grele părți, coacerea blaturilor. Crema și umplutura de vișine, alea sunt super mega simple. Chiar prea simple. Wow! Arată clasic. Revin cu primul blat. Okidoki. Și acum am revenit cu trucul. Am aici o foaie simplă de copt. O să încerc să nu fac zgomot. Să unesc așa colțurile. Ea este dreptunghiulară, nu este pătrată. Cât de cât. Apoi iar să o împăturesc. Ok. Și din nou. Da, cât de cât. Și o să încerc să o aduc cam la același nivel. Tai atâta. Și apoi, cred că am tăiat cam mult. Mai tai așa în 2 părți. Hop. Și voi obține așa ceva. Aceste tăieturi au rolul de a, cum să zic eu, de a face să se așeze mai bine în tavă, cum am făcut aici. Cât de cât. Am și foaie de copt reutilizabilă, dar aceea nu mă ajută, pentru că îmi dă emoții că o să curgă aluatul pe lângă ea. Asta este un pic mai sigură, ca să spun așa, mai ales că o să le schimb pe acestea imediat. Că am doar tava asta și da, o să fie interesant. Acum cât timp se coace primul blat și spăl eu niște vase, am aici pe foc niște vișine congelate cu amidon, zahăr, puțină apă și zeamă de lămâie, care o să formeze un fel de gem, dulceață, umplutură. O să fie ceva foarte bun și las așa să fiarbă la un foc potrivit până se îngroașă puțin, se formează așa ca un sos pe lângă bucățile de vișine. Și este gata gemul, arată foarte bine.
Acum o să pun folie alimentară fix peste, fix deasupra, ca să nu se formeze o poșghiță și să se răcească și lăsăm să răcească la temperatura camerei. Și acesta este primul blat. L-am scos din cuptor, urmează să-l bag pe următorul. Arată drăguț. O să-i dau o formă mai drăguță, nu o să îl pun așa în farfurie, dar miroase foarte bine a ciocolată. Acum am al doilea blat în cuptor. Am făcut și crema, foarte simplă. Batem frișca separat, 300 de ml, și în alt bol, în bolul acesta mare, am amestecat mascarpone cu zahăr pudră și niște esență de vanilie. Și apoi punem frișca peste mixul de mascarpone și zahăr pudră, mai amestecăm puțin, mai facem cu spatula, așa, mai un fel de macronaj, tehnică de la macarons, în fine, să rămână cât de cât aerată crema. Și acum eu o să transfer în poșuri, o să pun două pentru că e destul de multă cremă și vreau să fie totul cum trebuie. Și o să dau la frigider până o să se răcească toate blaturile. A trecut partea de început mai grea, aia cu blaturile, acum mai am încă două, dar alea o să iasă. Dacă a ieșit primul, o să iasă și următoarele. Înseamnă că mixul pentru aluat a ieșit cum trebuie. Și, na, ce să zic, revin cu montajul. Partea cea mai amuzantă. Pentru voi, nu pentru mine. Partea cea mai interesantă a sosit. Ingredientele mi-au ieșit foarte bine. Aici am cremele și aici am blaturile. Da, știu că arată ciudat. Dar o să-i dau o formă foarte, foarte drăguță. Nu o să rămână așa. O să fie o provocare. Dar. O să mă descurc. Ăsta pare mai mare și îl pun pe ăsta la bază. O înălțime decentă. Partea finală. O să-l însiropez mai întâi și întâi. Am aici niște sirop de arțar, puțin rom, apă. Încerc să-l însiropez, nu foarte mult, dar nici puțin. O să fac o bordură de cremă mai aproape de centru decât de margine, pentru că atunci când o să vin cu celălalt blat, crema o să se ducă în lateral. Încerc să fac o scobitură, așa, o adâncitură, pentru minunatul gem. Doamne, deci arată superb acest gem. Are o culoare extraordinară. Și punem. Nu ne zgârcim, dar nici nu exagerăm, ca să nu încărcăm tortul. Am făcut puțin mai multă decât zice în rețetă, să mai am și o să mănânc. Deci are o culoare superbă. Superbă. Și acum mergem cu următorul blat. Hop, hop. Nu vreau să exagerez cu însiropatul și după să se strice tortul, dar nici să pun prea... Ok. Deci nu nebunesc. Cum să nu găsesc foaia de acetat? Am găsit-o. Ce fac eu acum? Mă joc cu focul. Trebuia să fac acest lucru înainte să mă apuc de montat. Nu este târziu nici acum. Și acum, domnul tort, aici de față. Domnul tort, aici de față. Va merge la frigider ca să își păstreze această formă aproape perfectă și după aceea o să pun ornamentele finale. Hai să zicem că a trecut o treime din greutate, din dificultate. Mai avem finalul. Of! Dumnezeu cu mila! Și se prezintă momentan. Acum, ideea este că e cam înalt.
E cam înalt. Să mai tai din el. Nu știu dacă este corect ceea ce fac. Măcar o să văd așa o secțiune. Ia, să gustăm puțin așa. Cred că se vede. Știam că e un gust foarte bun. Ok. Ok. Acum, trebuie să-l mut aici. Doamne, ce mă joc cu focul! Dar merită. Hai că arată ca un tort acum, nu? Să vedem. Îl iubesc, îl iubesc! Hai că are o formă drăguță. Doamne, arată ca un tort din acela de pe Facebook. De acum 10 ani. Care avea bombonele aici deasupra. Visul, deși este ceva basic, ceva simplu, dar la vremurile alea era ceva nemai văzut. Da, nu mi-ajung. Nu! Ce să-i fac? Ce să-i fac? O să-i pun niște firimituri. Da. Asta o să fac. N-am ce să fac altceva. Este o combinație de mușuroi de cârtiță cu tort pădurea neagră sau este o alunecare de teren în pădurea neagră. Da. Imaginația n-are limite în bucătărie, cofetărie. Chiar n-are. Sunt prea înalte astea. Of! Nu spune că trebuie să le tai. Știi ce? Hai că-l pun așa în frigider. Fac ordine și după văd eu ce mai fac. Oh! Vai, ce era să cad. Ta-dam! Sunt foarte mândră de acest tort. O să trebuiască să mai tai din stixurile acestea ca să poată să încapă în formă, să pot să-l acopăr, ca să poată fi transportat în siguranță, nu de alta. Dar, da, arată foarte drăguț. Din nou, nu renunțați în bucătărie. Chiar dacă la început pare că nu iese ce trebuie, nu renunțați. Se găsesc soluții. Întotdeauna se găsesc soluții. Am și o carte, bineînțeles. Mâini zestrate. Nu știu de ce o recomand, poate pentru că am mâini zestrate să fac așa ceva. E o carte care se citește foarte, foarte rapid. Am citit-o prin clasa 8-a, 9-a, nu știu. E așa, un fel de Anatomia lui Grey în aproape 200 de pagini. O broșură. N-am văzut Anatomia lui Grey, doar așa secvențe la televizor, în fine. Dar dacă n-aveți ce să citiți și o aveți prin casă, puteți să o frunzăriți. E povestea unui neurochirurg, dacă mi amintesc eu bine. A dus așa spre telenovelă puțin, dar merge. Și ce să zic, mă laud cu acest tort care are... Și până data viitoare faceți torturi. Nu e greu să faci nici torturi, să știți. Până să ajung la această formă, am făcut tot felul de torturi ca în Frumoasa din pădurea adormită. Nu știu dacă știți o secvență cu zânele cele bune care fac un tort pentru prințesă și tortul ajunge să ia așa la vale și îl sprijină într-o mătură. Mă rog, desene animate. Dar până să ajung la acest stadiu am avut și eu torturi care se sprijină într-o mătură. Așa că, din nou, nu renunțați și vă las cu vecinele. Vecinele!